Centrul Național de Vaccinare a anunțat că începând de vineri orice persoană doritoare se poate vaccina anticovid fără programare cu serul produs de AstraZeneca. În județul Hunedoara acest lucru se poate face și în prezent, întrucât din cauza refuzurilor de vaccinare cu acest ser sunt suficiente doze pe stoc. Imunizarea cu vaccinul britanico-suedez AstraZeneca, întreruptă în unele țări din Uniunea Europeană, va continua în România până la luarea unei alte decizii. Lucru valabil și în județul Hunedoara, unde nu s-au constatat reacții adverse severe după imunizare. Există refuzuri și la noi, este adevărat. Nu avem pe stoc decât așa, să zic, doze minime, pentru că noi nu comandăm și nu facem stocuri în avans la niciun tip de vaccin. Aici, la AstraZeneca, în principal, solicităm pentru o săptămână în avans. Stocurile care le avem în acest moment ne mai acoperă câteva zile. Sunt deja programări la rapel, am vaccinat mai departe, e drept că a scăzut foarte mult cererea de vaccinare și, de fapt, singurele locuri disponibile în platformă sunt cele în care centrele au AstraZeneca. Am vaccinat până în acest moment undeva la peste 7.000 de persoane cu AstraZeneca și vreau să vă spun că nu au fost reacții adverse semnificative la niciuna din persoane. Am avut chiar și din lotul acela retras, 2700 de doze, nu au fost probleme nici acolo. Cât timp nu există o poziție oficială comunicată, noi continuăm vaccinarea și totul este în regulă. Oricum, cel mai probabil s-ar putea să fie anumite restricții ținând de administrarea acestui vaccin, nu de retragerea lui, pentru că totuși oferă o protecție ridicată persoanelor vaccinate. Cei de la Direcția de Sănătate Publică Hunedoara așteaptă sosirea în județ și a primelor doze de la Johnson & Johnson, care se administrează într-o singură tură pe săptămâna viitoare, sub rezerva unor modificări de ultim moment, mai ales că în Statele Unite, țara producătoare, s-a întrerupt vaccinarea cu acest ser, întrucât au apărut unele reacții adverse, la fel ca și la AstraZeneca. Dacă vor sosi dozele americane, acestea vor putea fi inoculate și de către medicii de familie din județ, alături de vaccinul britanico-suedez, întrucât aceste tipuri de ser nu necesită o depozitare specială. Aprovizionarea cu vaccinuri se va face în funcție de solicitări, în acest program fiind înscriși într-o fază inițială aproape 40 dintre cei peste 200 de medici de familie din județul Hunedoara. Ne așteptăm să vină după 20, acum nu știu în ce cantitate și cât vom putea să obținem de acolo. Există metodologie și există instrucțiune emisă oficial. Noi am, colegii mei din DSP au și realizat un ghid pentru medicii de familie care va fi diseminat zilele acestea. În acest moment, din 204 medici de familie, 39 și-au arătat interesul să se implice în campania de vaccinare. Pot să vaccineze și cu AstraZeneca fără nicio problemă, pentru că și acela pe lanțul de frig obișnuit merge, deci nu e o problemă. Da. Poate să stea o lună de zile în frigider, nu e ușor de administrat. Plus că aprovizionarea nu se va face, adică nu vor avea cantități mari, se va aproviziona pe o săptămână sau două. La nivel național s-au vaccinat în jur de 2,4 milioane de români, dintre care aproape 1,5 milioane au făcut și rapelul. În județul Hunedoara s-au vaccinat peste 65.000 de oameni, iar printre aceștia, circa 24.000 au făcut și a doua doză.